voi, fost la ședință. La câta ședință ai fost, Tatiana? Stai, când eu la 5-a. La 5-a ședință ești? La 5, la 5. Păi ce ți-a plăcut la ședința asta, 5-a? La 5-a tare îmi place la cap. Da? Și eu zavedenie să-mi fac mai des la cap, e tare de Da? Da, ia spune, terapia bovin, ce înseamnă pentru tine? Pentru mine Da. înseamnă, cred, cel mai bun medicament de pe fața pământului care l-am băut eu. Da? În timp de o lună să nu primești nici o pastilă și te simți foarte, foarte, foarte bine, asta e jos pălărie. Ia spune, îți amintești cum ai venit prima dată la ședință? Buțât, Eu? durere balonată, Și? Balonat, stresată. pastile din geantă. Da. După asta mi-am permis să beau un pahar de vin, să mănânc. Asta au fost de Paște, cam. Înaintea Așa? Paștelui. Înaintea Paștelui ai venit la terapie. Dacă te-am sunat eu, Păi de Paște, Paște. am mâncat. a doua zi de Paște am vorbit la telefon Așa. și mi-ai spus că ai mâncat de toate. Toate am mâncat. Și ți-ai permis și un păhăruț de vin de Paște. În care eu mă gândeam să mănânc și așa lași iaurt și așa lași... Nici nu știu ce să spun, mă temem să mănânc. Pentru că eram balonată, nu puteam dormi, nu puteam. Vă mulțumesc din suflet, sufletul și să dă Dumnezeu la toată lumea să ajute și să curaj să învingeți și să lecuiți oamenii. Mersi mult! Da, să dea Domnul, Tatiana.